Filmați și voi Mulțumesc frumos. meciul, vă rog frumos. Oana, te pup, Oana. Mulțumesc, Tata Lucia. Coță, Mulțumesc, tata Dag. Coță, da. Alina, te Haideți cu pup. tap, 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 tap. Haide, Ana Maria, mersi, Oana, Dumitra, te pup. mulțumesc. Haideți cu Haideți, tap, tap. haideți. Beatrice, te pup. Mersi, mersi, Aveți Roxana. Alina, te Mulțumesc, pup, Ana Aria. Maria. Haideți cu tap, tap. Mulțumesc, Fabrizio. Oferiți cadouri la provocare, deci la provocarea de viteză. Mini, te pup. Mulțumesc, La Dumitra. provocarea de Drogul, viteză mulțumesc. atunci. Roxy, te pup. Haideți cu tap, Fabrizio, te tap. pup, Gata că Mătălin. e GTP-ul ne sparge. Mai Mamă, să să mă Maia. vadă în cadă. Lucia, te pup, Dark. Alex, te pup. Roxana, mulțumesc. Aramis, Janina. Haideți cu tap, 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 tap. Irinel, te pup. Mersi, Roxy, mulțumesc frumos, mulțumesc, Roni, da? Haideți cu Mari, te tap-tap-uri, pup, așa Mari, te mai... pup. La provocarea de viteză, Maria, dacă ne dă mulțumesc. provocarea de viteză. Mulțumesc, Bianca. Dacă ne dă, Așteptați dacă nu provocarea ne de dă, viteză. luăm la cioca, iar mă rog. La provocarea de Da, viteză. dă provocare de viteză. Mamă, stați să vedeți Andreea, asta. mulțumesc din inimă. Stați să vedeți. Mulțumesc, Răzvan. Mersi, mersi, fetele, Aria, Dima. Mamă, stați puțin. Ori 3. Mamă, haideți, vă rog. Bine, mă. Haideți, nouă trandafiri, nouă trandafiri. Mamă, nu m-am mutat. Mamă! Yes, Oana, mulțumesc frumos. Chris, mulțumesc. Acum este provocarea de viteză. Atenție aici, acum este Păduc. Andre, Lucia, mulțumesc din inimă. Mini! Aria, mulțumesc. Vite, Pum, mulțumesc. Răzvan! Minica, mulțumesc! Mersi. Sofia, mulțumesc! Haide! Mamă. Maia, mersi! Haideți. Mamă, Haideți, mersi, Mica, mulțumesc. Ana Maria, mersi! Mulțumesc. Mamă! Vai, Haide, vă rog, Irinel! Haide, vă rog! Mulțumesc din inimă! Tudi, mersi! Continuăm. Gafe, mersi! Mamă, Dominic, Mulțumesc, Mica, mulțumesc, Gaida, mulțumesc! Cătălin, mersi. Bine. Da. Andrei, mulțumesc, continuăm, da. Mai avem puțin. Mini, te pup. Mulțumesc, dar mulțumesc, Sorine. Andreea, mulțumesc. Mamă. Varia, mulțumesc. Roxy, te pup. Îmi bate inima. Mulțumesc. Ionelia, ole, tu, mujer. Manu, Dumitra, te pup. Ce să mai... Neaxiu, te pup. Mulțumesc frumos, Dumitra, Dark. Mini, te pup. Băi, mai avem Gerarduțo, mulțumesc frumos. Haideți. Andrei, haideți. Haideți cu tap-tap-uri în continuare. Mulțumesc, Aida, Manu, vă mulțumesc, Roxy, Aria, Oana, Micaela, te pup, Mica, te pup. Mulțumesc, Andreea, Haida, mulțumesc. Corina, te pup. Mulțumesc din inimă. Mai departe, haideți cu tap-tap-uri și cu trandafir, că să nu ne ia pe la final. Mulțumesc, Moni, Cori, Haida, Sorine, mulțumesc frumos. Mulțumesc, doamna, Haida. Cum este? Suntem ca Aria, mulțumesc din inimă. Mulțumesc, Dona. Mulțumesc, Haida. A venit lupoaitele, mulțumesc din inimă. Haideți. Hai, Gerarduțo, da. Mica și Dar, vă mulțumesc din inimă. Haideți cu tap-tap, că acum pe ultimele... Oana Zăloc, mulțumesc Mica, mulțumesc Roxy, te pup, îți mulțumesc. Mersi Mica și Ale, haideți. Alina, mulțumesc Ale, Andrei. Acu, îl trimitem la cadă sau mă trimite la cadă. Mă bătuși. Mă bătu, băi! Vă iubesc! Ionelia!
La toate. Ole, mă, Socrat. Vă mulțumesc mult de tot. Acum îl așteptăm pe Nenea Baldovin până la revanșă. Are 5 minute să stea în cadă. Îi dăm revanșa. Da. Treci, mă, tu la revanșă. Mulțumesc, Ionelia, mulțumesc din Stai 2 inimă, secunde. mulțumesc frumos. Acum vrem să trecem la revanșă. Aici să-l vedem. Mersi, Roxana, Gerarduțo. Mamă, dar ce... Vă mulțumesc din inimă. Stai. Iar o să Aria, mulțumesc frumos. 2 secunde. Mihaela, mulțumesc din inimă, mulțumesc, Motamare. Hai, Lucia, mulțumesc, Ionelia, inimă neagră, te pup. Hai, ce să zic, nu dăm o revanșă, e parșiv. Bă, unde dracu, ești vino face. Stai așa ca... Mai stai să vin. Păi lasă-ți vin, să-ți vedem izmenele, gogoșarii, ce mai vrei? Bă, dar ce mă văd tu, bă! Băi, vă mulțumesc la toată lumea. Nu contează, asta este, mai și pierdem. Asta este. Haide mă, odată. Vă mulțumesc la toată lumea care mi-a fost alături. Mulțumesc din inimă. Moni, te pup, mulțumesc frumos. Stai 2 secunde. Roxy, mersi mult, Ana Maria Blonda. N-are nimic, asta este, mai și pierdem. Nu? Mersi, Zaloago, mersi, Dumitra. Eu cred că... Băi, eu știam că pierd. Eu știam, v-am spus. De unde știi? Păi, dar tu ai comunitate foarte mare. Eu? Mihai, te pup. Ai comunitate foarte mare. Despre ce vorbim? Cât timp ai tu aici? Ce? Cât timp ai tu pe TikTok? Păi de cât am înființat. Eu cât am? Păi da, mă, dar tu ai comunitate pe YouTube, înțelegi? Alina, te pup, Liviu. Păi știi pe ce faci, mă? Televiziune te numești? Mulțumesc, Ionelia, mulțumesc, Dima. Păi dai seama că noi nu ne ocupăm cu așa ceva, înțelegi? Dar ce vă ocupați, mă, cu cântăreața aia grasă care am văzut-o să faceți? Care? Stai puțin, că nu-ți concentrați să... Implicat, da. Mulțumesc, mă, da. Mulțumesc frumos. Păi credeam că bat. Ce credeai? Credeam că bate, mă. Marius, te pup. Kevin, mulțumesc că ai fost aici cu mine. Băi, nu știu, au băgat astea de fotbal. Ce faină sunt. Mulțumesc din Ionelia. Ole tu! Adevărat. Una verdaderă senioră. Ole tu, mujer. Aria, te pup. Mă. Cum aș face cada cu clor, nu știu ce dracu faci. Ce faci, mă? Nu. Stați 2 secunde. Stați liniștit, nu e o problemă. Oamenii, stați liniștiți. Păi ce să stăm, mă, că a trecut 5 minute și tot nu te-ai mai spălat. Mersi, Marius. Păi stai puțin. Mersi. Mulțumesc, Marius. Nu e o problemă. Stai așa să-și facă cădița. Respect și ție, Ionelia. Mulțumesc din inimă pentru tot. Mai pierdem, mai câștigăm, mai... Na, acum și tu. Dar cu Amanda ai câștigat sau nu ai câștigat? Da, cu Amanda am câștigat. Ai câștigat tu? Da. Cu câte puncte? Am avut 60 sau 70, Amanda nu mai știu, 25 sau 30. Bine, era și la început Amanda atunci. Mica, Miță, mulțumesc, Dumitra, care sunt din alte comunități, le mulțumesc că au venit aici, care sunt și... Mersi mult, Milica. Alina, vă pup, băi, vă pup. Ați văzut la meci cum e? Bă, a plâns. Da, mă, am plâns, da. Să știi, băi, boschetarule, Ionuț Alexandru, stai așa, că tu ești prietenul meu, de Caterinca. Păi am plâns și de-aia m-am machiat, ca să nu mă mai filmeze ăștia, că am plâns. Să nu mă mai filmeze așa. Dar ce dracu? Uite, pregătesc casa, uite, vezi? Stai. Liviu, te pup, Răzvan, mulțumesc. Alex. Micu, uite, mersi. Cătălușca, mersi frumos de floare, de trandafir, mulțumesc. Just, mersi, Roni, mersi. Așa? Cum de ce mi-arăți picioarele? Ce crezi că ești? Păi stai puțin. Nu, eu ți arăt că sunt îmbrăcat așa.